Salutare, dragii mei! Pentru astăzi am ales să vorbesc despre un produs cosmetic, un produs cu o formulă naturală. Este o cremă pentru orice fel de ten ce nu conține aditivi sau conservanți. Tocmai de aceea termenul de valabilitate este destul de mic, din motivul că eu nu folosesc absolut nimic din tot ce reprezintă partea de conservanți de altă natură. Compoziția acestei formule este o compoziție ce vine în ajutorul persoanelor cu un ten problematic, un ten ce are la bază o cuperoză sau o roșață, un ten cu o îmbătrânire prematură. Uleiul din codița șoricelului ce vine în compoziția acestui produs este un ulei bogat în proprietăți antiinflamatorii, cicatrizante și cutanate. Este un ulei pe care eu am ales să-l folosesc pentru pielea iritată sau cu probleme, ce vine în lupta împotriva semnelor de îmbătrânire prematură. Arnica este un extract uleios pe care l-am preparat în acest scop, arnica ce este bine cunoscut ca pentru virtuțile sale antiinflamatorii și cutanate. Frunzele de nuc împreună cu florile de mușețel am ales să le utilizez ca ape florale în cea de-a doua fază a cremei, faza apoasă, și în mod special frunzele de nuc care au un conținut mare de vitamina C și vin ca un real ajutor în această cremă cu efecte antibacteriene și cicatrizante, dezinfectante și emoliente în același timp pentru uleiurile pe care le conține. Uleiul de salvie este uleiul esențial pe care l-am ales din Salvia officinalis cu o valoare terapeutică inestimabilă. Este un ulei esențial cu efecte antiinflamatorii, antibacteriene, pentru problemele cutanate, dar și pentru efectul lipolitic foarte apreciat de echilibrare al transpirației. Știm foarte bine că de cele mai multe ori găsim produse care să conțină și acid hialuronic, dar probabil că nu știm foarte bine la ce ne ajută acest acid hialuronic îmbogățit în diverse produse cosmetice. În primul rând, țin să spun că acidul hialuronic pe care eu l-am folosit astăzi este cel cu o masă moleculară foarte mică pentru a obține absorpția într-un timp destul de scurt atunci când utilizăm crema, fie înainte de culcare, fie pe timpul zilei pentru o protecție cutanată. Și putem spune că acest acid hialuronic vine cu un factor ideal de hidratare pe o perioadă mai lungă de timp, cu o bună absorție și o permeabilitate la fel de bună. Gelul de aloe vera este sucul pe care eu l-am obținut din frunzele proaspete de aloe vera. Este un suc care natural, așa cum l-am găsit prin extracție, fără a adăuga niciun fel de gelifiant. El este folosit pe piele în diverse moduri, dar în acest fel acțiunea sa este în aceea de a veni în special ca un efect regenerant, reparator, cicatrizant și hidratant al pielii. Cele trei faze pe care le urmărim atunci când preparăm o cremă sunt faza uleioasă, este prima fază în care acționăm și în care eu am ales să folosesc uleiul de gălbenele, extractul uleios de arnică și, evident, emulsifiantul pentru care nu ne putem dispensa de el, pentru care face ca omogenitatea acestei creme să se realizeze. Cea de-a doua fază am folosit apa florală din frunzele de nuc și din florile de mușețel cu efecte benefice asupra tenului din punct de vedere cutanat și lipolitic. Iar cea de-a treia fază este faza în care avem agenți hidrosolubili și liposolubili, agenți pe care îi utilizăm la sfârșit împreună cu uleiurile esențiale pentru buna funcționare a produsului ca final.
Dacă dorim să punem într-un produs cosmetic, într-un astfel de produs cosmetic și un conservant, eu aleg, nu tot timpul, dar de fiecare dată e bine să folosiți și uleiul din semințe de grapefruit, care poate păstra acest produs cosmetic sau orice alt produs cosmetic pe o perioadă scurtă de timp, dar cu eficacitate maximă, fără a interveni în procesul de acțiune și proprietate al fiecărei plante ce îl conține. Vă doresc să vă delectați cât mai des cu acest produs și să-l achiziționați în urma ceea ce v-am recomandat. Vă doresc o zi frumoasă și la revedere!